Acuarela, o frumoasă poveste, este titlul celei mai noi expoziții vernisate la Muzeul de Artă din Ploiești. Aceasta este semnată de artistul plastic Corneliu Drăgan din Târgoviște, care își dedică existența pasiunii sale pentru acuarelă. Despre acuarela, o frumoasă poveste, vă pot spune că este prima expoziție personală a acuarelistului Corneliu Drăgan Târgoviște în orașul Ploiești. Aceasta reunește o serie de 32 de picturi în acuarelă, axate în jurul a două tematici, natura statică, care punctează studiul de atelier al artistului, și peisajele citadine, care vădesc munca în plein air a autorului. Corneliu Drăgan este membru internațional al Societății de Acuarele din Birmingham, Marea Britanie. De ce acuarele? Acuarela pentru că, nu spun pentru că îmi place, pentru că m-am îndrăgostit de acuarelă acum câțiva ani și de atunci nu mai pot să o mai las. Și mi se pare o tehnică care a fost destul de puțin folosită în ultima perioadă și cred că e bine din când în când anumite tehnici să mai fie scoase la iveală. Lucrările expuse la Muzeul de Artă prezintă peisaje din Ploiești și din Veneția, dar și natură statică. Expoziția Acuarela, o frumoasă poveste, poate fi vizitată până la finalul lunii mai.